Ce este o pungă parodontală? Probabil ați mai auzit acest termen, dar nu știați la ce se referă. Atunci când o persoană are boală parodontală, osul în timp va fi afectat și va fi distrus de către bacterii. Și atunci, între rădăcinile dinților și gingie, pe zona unde este afectat osul și nu mai există o porțiune de os, se va forma un spațiu retentiv în care se acumulează placă bacteriană, se depune tartru profund sub gingie, se formează un țesut infectat, se numește degranulație, care sângerează abundent, e plin de bacterii și toate aceste mizerii trebuiesc îndepărtate sub anestezie, chiuretate, curățate foarte bine și pus un tratament cu antibiotic local ca să dispară toată această infecție, toată această inflamație de acolo și gingia se poate să se realipească de suprafața rădăcinilor. Ori dacă pungile sunt mai profunde, mai adânci, poate fi nevoie chiar să se pună un pic de os artificial care să suplinească osul care lipsește deja.